Stimați colegi, dragi elevi, participăm astăzi la o prezentare în cadrul proiectului Stop pedofilii în județul Satu Mare. Așa cum probabil știți din mass media, această prezentare a avut loc în mai multe școli din județ, printre care inclusiv școala noastră este vizată. O să vă rog să fiți foarte atenți, să nu vorbiți, da? Și să dați dovadă de maximă seriozitate. Bine? Deci doamna prezent aici se numește doamna Edith Enciu, așa. Este doamna care în mare parte va prezenta acest proiect. Ne bucurăm în același timp de prezența doamnei consilier județean Maxim Rodica, pe dumneavoastră o știu foarte bine, și o să vă rog celelalte doamne să vă prezentați. Mihaela Silaghi, sunt din partea Direcției Județene de Asistență Socială și Protecția Copilului, împreună cu colega mea, Peter Cilo. Astăzi o să încercăm să vă prezentăm anumite informații din cadrul acestui proiect, dar asta mai târziu. Bună ziua! Bine v-am găsit! Și eu pentru activitate. O să încerc să vorbesc și bine? Să vorbesc și în românește și în engleză. Numele meu este Enciu Rodica. Am copilărit în această zonă, bunicii mei fiind din Deștiu Mic, în Cearda, poate unii ați auzit de Ceardă. Împreună cu prietena mea cea mai bună, Andreea Demeter, am conceput un proiect care are un titlu lung, se cheamă Mijloace de informare și prevenire a abuzurilor sexuale cu minori. Și în cadrul acestui proiect am încercat să aducem aproape de voi toate acele instituții care trebuie să se ocupe cu protecția voastră și care trebuie să vă ajute în cazul unei agresiuni sexuale. So, az én nevem Eddie, és együtt Andrea Demeterrel, a legjobb barátnőmmel létrehoztunk egy olyan projektet, amelyben megpróbáltuk elégedet hozni az olyan embereket, akik azért dolgoznak, és arra vannak felkészítve, hogy a ti biztonságotokat védjék. Na most, én nem húzom tovább a szót, majd meg fogom kérni mindegyiket, hogy szóljon egy pár szót nektek, és hogyha nem legyen nekiek magyarul, akkor én majd lefordítom, jó? Köszönöm szépen! Dragi copii, stimată doamna director, dragi capi și domnul șef de poliție aici, pe care noi nu l-am prezentat și chiar ne simțim prezentări imediat, așa spune doamna șef de proiect. Vreau să vrea să vă întreb câte ceva. Știți că aveți consilieri în Stanislau? Ați auzit, da? Sunteți conduși de un primar, da? Eu fac parte din conducerea județului, din acei 33 de consilieri județeni, care are și în subordine o direcție care se numește, spre scurtat, Direcția de Protecție a Copilului și de unde fac parte doamnele. Ne preocupă și pe mine și pe noi siguranța voastră și mă bucur foarte tare că Edith a avut această inițiativă de a vă descoperi pe voi înșiși și de a vă ajuta să vă protejați mai mult și să vă dați drumul. V-aș ruga foarte mult să fiți atenți, pentru că lucrurile pe care o să vi le spun aici sunt foarte simple, dar foarte adevărate. Să fiți cu ochi și urechi la ea, pentru că nu sunt lucruri noi, dar sunt lucruri pe care voi trebuie să învățați, să le descoperiți singuri, să le puteți comunica. Eu vă mulțumesc că m-ați primit în mijlocul vostru și vă promit că dacă mă invită și doamna director și ceilalți, o să fiu alături de voi atât timp cât o să pot. Vă mulțumesc! Ezek az információk, vagy lehet, hogy valamelyikük fog segíteni, vagy valamelyikük istenőrizben találkozik ilyen esetre, és tudja, hogy cselekedjen. A megyei tanács az a vezetője, úgy mondjam nektek. Ne-am prezentat azi pentru a forma o acțiune de prevenire. Siguranța voastră reprezintă pentru noi un punct foarte important. Kedves gyerekek, kedves tanárok, azért vagyunk ma itt,
hogy nem mutassuk nektek, hogy mennyire fontos nekünk a ti biztonságotok, és hogy megelőzünk egyes rossz eseményeket. La școală să evitați pe cât posibil să cădeți victimele unor fapte de natură penală. Megkérlek titeket, hogy Aș dori să îi mai rog să respecte modul de circulație. meg szeretnék titeket kérni arra, hogy figyelmesen legyetek, amikor közlekedtek. Atât în calitate de pietoni, cât și bicicliști. Akkor is, amikor gyalogosok vagyunk, és akkor is, amikor biciklizál. Pentru că asistăm la multe evenimente care se soldează cu răniți. Mivel gyakran előfordul az, hogy megsérült. Din cauza nerespectării Mert nincsenek betartva a regulilor de circulație. Mert nincsenek betartva a közlekedési szabályok. Aș dori să fie foarte atenți la ce se va expune cu această ocazie. Szeretném, ha nagyon figyelnétek arra, amit majd most bemutatunk. Să ia aminte de învățămintele care se vor desprinde din acest proiect. Tanuljátok meg a tanácsokat, és próbáltuk ebből az egészből tanulni valamit. Și încă o dată să apeleze cu încredere atât la organele de poliție, cât și la părinți și cadrele didactice pentru orice problemă care simt că îi afectează în vreun fel. És a szüleiteknek, a rendőröknek, a tanároknak, hogy mert akkor közösen meg tudják találni azt, hogy nincsenek változók. Deci scopul nostru este de a-i ajuta. A mi célunk az, hogy segítsük rajtatok, és ne engedjük titeket, hogy valami bűncselekmény tagjai lehessetek, ugye? És hogy ami lehet, hogy a jövőre először. De ce trebuie să respectăm? În primul rând, pentru că sunt sute de ore de muncă în spatele acelei uniforme, 100 órás munkák állnak a hátánál annak az egyenruhának, és második sorban azért ismer emberek, olyan emberek, mint mi. Sunt oameni la fel ca noi toți. Vannak problémái, vannak jobb napjai, vannak rosszabb napjai, ugye? De viszont vă rog frumos să nu vă împiedice faptul că domnul șef de post este îmbrăcat în uniformă și să vă fie rușine sau frică să vă adresați lui în momentul în care aveți o problemă. Csak azért, mert uniformistice ne féljetek, és ne szégyeljétek magatokat akkor, amikor bármilyen problémával küzdködök, és amiben ő tud segíteni, nyugodtan szóljatok neki, jó? Sorolva azok ugyanúgy megtalálható az interneten magyar nyelven is, aki esetleg magyarul szeretnél olvasni, és itt el vannak sorolva azok a jogok, amiket a gyerekeket éri. Pentru a denumi telefonul copilului. Știți care este ăsta? Tudjátok, hogy melyik a gyerekek telefonja? Telefonszáma. Este foarte important ca dumneavoastră, toți cei care sunteți aici, în situația în care aveți cunoștință că un copil este agresat, că este bătut, că este nesupravegheat, că este lipsit de libertate sau este agresat sexual de un pedofil, să poată să sune, să știe că are unde să sune, atât la numărul de telefon al copilului, cât și la 112, care este telefonul general pe care toată lumea cunoaște. Tehát nagyon fontos, hogy tudjátok, hogyha esetleg ti magatok vagy a környezetetekben valakit bántalmaznak, akár szexuálisan, akár fizikailag, akár emocionálisan, tudjátok, hogy létezik egy telefonszám, amit bármikor hívhatok. Tehát reggeltől estig a nap 24 órájában, és így válaszol nektek valaki, és elmondhatjátok, hogy mi történt illetővel, vagy ne talán veletek. Încât să trăiască singur, da? Azért egy felnőtt, igen, és szeretjük is azt hívni, hogy mi vagyunk a legokosabbak, ugye? Miért? Mert a hátunk mögött van az az iskola, amit ti még nem végeztetek el, ugye? Lehet a hátunk mögött van egy vagy két egyetem, nem? Hátunk mögött van még az életiskola, plusz, hogy van egy munkahelyünk, van elég pénzünk ahhoz, hogy saját lábon megéljünk. Olyan vagy nem úgy van? Na most. Az elkövető az 30 éves volt, ugye? Deci agresorul avea undeva la 30 de ani. Copilul avea 10. Care, în mod normal, ar trebui să aibă mai multă minte? Copilul sau agresorul ar trebui să judece? Agresorul ar trebui să judece. Care are suficient vocabular? Melyiknek van
kucsiba. A gyerek rá tudna szedni egy felnőtt belül a kocsiba? De adok pénzt, ha... Dacă vii cu mine și unde să meargă cu el? Hová meargă? Dar eu zis că te duc într-un loc rău, megmondani, hogy elviszek egy rossz helyre? Lopatali! Becsak, és mit mondhatod neki? Hála